Hai să te văd. Doar eu și măturica mea pe Hogwarts Legacy. Deja se întinde caracterul nostru amorțit. Văd că merge ușurel. Dacă îi dai shift mai repede, click stânga mai repede. Și acum am realizat ce zicea ăla, dacă mai țineți minte la magazin în episodul anterior, faptul că ne trebuie un enchantment special ca să zburăm la viteză mare deasupra, la înălțime. Pentru că fii atent, dacă mă duc jos aici, am infinit când când apăs pe click stânga să merg repede. Deci da. Bun, hai să mergem la profesorul Weasley și să ne continuăm aventura. Era o misiune secundară aia, de fapt trebuie să vorbim cu Sebastian. Sebastian. Glad you received my owl. I have something to show you. Vreau să-ți arăt ceva. Let me thank you for what you did in the library. Îți mulțumesc pentru că m-ai ajutat la bibliotecă. But I have ways out of these things. Era să intru la detenție. That counts for something. Did you find what you were looking for? Ai găsit ce căutai? But something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Am găsit, dar lipsea ceva. We can talk more in a moment in the Undercroft. Not even the professors know about this place. În Undercroft, că nici profesorii nu știu deloc. Ia mare locul lui secret, unde putem discuta. There's a secret passage just here. E o intrare secretă. Deci el ne-a ajutat de trecută la bibliotecă, ne-a prins proful ăla și el a zis că bă, eram singur, nu eram cu țăcălie. Și ne-am scăpat bazma curată, cum s-ar spune. Intrăm într-un ceas. Și am intrat doar eu? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my Prieten de-a lui a găsit locul. Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. Deci a pierdut sora. I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. I-am promis lui Ominous că o să rămână secret locul. Me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Ce cap are. Ok, și ce se întâmplă aici? I know Ominous. Met him in our common room. L-am întâlnit pe Ominous. He uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. Ominous nu vede, cică. Not surprising, I suppose. Ollivander always says the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. Cineva din familia lui Ominous știa de locul ăsta? Secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Deci e locul secret, să nu știe nimeni de el. Parcă e un coleg al nostru, Ominous, sau? Anyway, de nu vede. The Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Ah, magie interzisă. Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Deci, ca să înțelegeți puțin, fiecare facțiune din jocul ăsta are ceva special. Voi vedeți facțiunea, perspectiva din facțiunea Synth, nu mai știu, ceva cu SY se numește. Și am văzut pe un forum că discutau unii că facțiunea asta e bună pentru că are 3 parcă vrăji blestemate sau ceva. Și asta o să ne înveți acum. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught. Confringo. To be fair, periculos. I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. I can teach it to you safely here. De-aia ne antrenăm unde nu ne vede niciun profesor, nimeni. It may take a while to get the feel for. O să dureze până te obișnuiești. Repetă după mine. Incantation is Confringo. Confringo. Zău, hai să vedem ea. Perfect. Un spell interzis. Ready to actually try it out? Stick to the targets. Stick to the targets.
Ok, Confringo. Vedeți că putem să deblocăm mai multe sloturi de astea. Hai să vedem, că nu mai înțeleg. Best to keep the Undercroft intact. Unde... Have a go at those candelabras. Both have their uses, Candelabras. but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther. Nice work. How's it? Ah, e focul de la distanță mai mare. You'll get used Și to ne-am upgradat spelul ăsta. Bă, îmi trebuie mai mult de 1, 2, 3, 4, 5, 6. it. Confringo. That's it. Păi nu ne iese din prima orice spel. Well done. Incendio. Acum incendiu e un cerc. Că l-am upgradat data trecută. I have to say, I enjoyed that. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. Și că ne-am părlit I swore we'd never sprâncenele. live it down. Când am încercat asta prima oară. There's something Prietenului. about that spell that's addictive. The blast does heat things up. I see how you lost your eyebrows. You'll get used to it. Anne, Ominous and I used to practice down here for hours. Ne antrenam ore în șir. The Undercroft was our retreat. Haven't been here in some time. Nu am mai fost aici de mult. It's not the same without Anne. I'm Nu e la sorry fel about fără your Anne. sister. If there's anything I can do, Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Poate vii Anne. cu mine. Și te She could întâlnești cu use some Anne. cheering up. Anne parcă era bolnavă și nu mai poate să... Parcă asta era, să se întoarcă la facultate. just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. E dor de Hogwarts. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Ziceai că lipsește ceva din With what carte. you told me about the port key and Gringotts and Ranrock. Nothing gets past you. And yes, it is. As I'm sure you suspect, there is a bit more to all of this. O să-i spunem povestea aia. I'll tell you the You must truth. promise to keep this between us. Păstrez I trusted secretul. you with knowledge of this secret Undercroft. Eu ți-am zis secretul despre locul ăsta. Poți să ai încredere în mine. I can see traces of ancient magic. Ancient magic. Văd urme de magie antică. I don't know what I was expecting to say, but it wasn't that. What does that even mean? Ce înseamnă? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're Goblinii trying au to și ei find out. magie întunecată, And this antică. ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curses in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Zice să... When I head to Feldcroft, Ne I'll antrenăm. send you an owl. Să ne antrenăm ca lumea, pentru că sunt aia după noi și Ranrock și nu știu cine. Trebuie să vedem ce combo ne facem, că nu mai am Accio. Deci am Levioso, Incendio ăsta, așa. Dar nu mai am... Bă, păi m-a văzut cineva că am ieșit de aici. Sebastian. Wait. Asta e Ominis. I can hear you. Te pot auzi. Hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. Ți-am recunoscut vocea. Fifth year. Deci ăsta nu vede. Undercroft. Ai venit din How did Undercroft. you get in there? Cum ai intrat acolo? Nu o să-l mințim. Actually, Sebastian brought me there. Sebastian mi-a arătat. Perfectly clear to keep quiet about it. That rat. Șobolanul ăla. Breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster, and I'm not afraid to exploit that connection if I need to. Zice că tatălui e prieten cu directorul. Și e gata să ne se matriculeze dacă îl supărăm. Trebuia să-l mint cumva că mi-a zis Sebastian, dar mi-a văzut că am ieșit de acolo, adică nu știu. Nu o să spun nimic. Trust me, Ominous. I won't say a word. Why should I trust you? Deci să am încredere în tine. Just betrayed Sebastian. Tocmai ce l-ai trădat pe Sebastian. I was trying to defend him. Îl apăram. He was clear that this was a secret place and I was to tell no one. He's a good friend.
I E un don't prieten need bun. you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. N-am crezut că ăsta se supără dacă îi zic că suntem I know trei, what adică you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. n-are nevoie de ajutorul tău, Sebastian. Sebastian is going to get an earful about this. I mean, nu m-am gândit că nu trebuie să-i zic ăstuia secretul, mă gândeam că e ok dacă... Ce mă gândeam că ăsta nu o să se supere dacă Sebastian ne-a zis nouă, adică dacă el a avut încredere în noi și el o să aibă, are sens? Că doar noi trei știm. Cred că nu trebuia să-i zic, mă rog. Oricum, dar celălalt răspuns era că am ajuns aici din greșeală și cred că tot nu era bine. Cred că s-a întors profesor Fig din excursia lui. I was hoping to see. You're back. E întors. Minister Spavin talks more than he listens. Vorbește mai mult decât ascultă. About rogue dragons. Wouldn't listen to a word about goblins. N-a vrut să asculte ce a zis de goblini. Listen, Professor. So much happened while you were away. S-au întâmplat multe cât ai I received plecat. a flurry of messages from Professor Black's house elf, Scrope. Scrope sent you messages? Scrope ți-a dat mesaj. I thought it was odd too. He asked me to meet him and then told me to take the toast Why would you want to take toast? to a cave under the lake. That's where I found Îi povestește că a pus Jackdaw's ghost. pâinea în peșteră. Earth is Richard Jackdaw. He was a student here long ago. Anyway, he told me about a secret cavern. I went there, and right next to Jackdaw's skeleton, I found the missing pages. You Am found găsit the page. paginile care I lipseau. did. And because Jackdaw had followed the map they contained, when I found the pages, I found the location on the map. Believe it or not, it's a room below Hogwarts. Why am I not surprised? Shall we? I was hoping you'd say that. Oh, and we'll need to bring the book. Trebuie să ducem cartea. Acum mergem cu profesorul. I-a explicat practic ce s-a întâmplat și că trebuie să mergem sub The room is called the facultate. Map Chamber, by the way. And a portrait Să punem of Percival cartea. Rackham awaits us there. Professor Rackham. I look forward to meeting him. Profesorul How Rackham. did this Jackdaw get the pages from the book? Cum a făcut rost de pagini? Evidently, Peeves stole them, and Jackdaw stole them from him. Cineva a furat paginile și fantoma aia a furat de la ăla care a furat. It was beneath us all this time. Să vedem care e faza cu cartea. Cred că în mijloc acolo trebuie cartea sau? Da. This looks promising. Arată promițător. A map. There's Hogsmeade. Și că e o hartă. And over here, the Forbidden Forest. And, of course, Hogwarts. It's magnificent. Apare. E plecat cu treabă. If only you were here to see this. Dacă ai fi fost aici să vezi asta. Nu știu la cine se referăm? Oh, ia uite-l, mă. Hello, Professor Rackham. We've placed the book on the pedestal as you asked. And this is my mentor. Ce este mentorul Professor meu? Fig. Fig. How do you do, Professor Fig? And you, my young friend, see now why you needed to return with the book? I do. I also see why you refer to this room as the map chamber. Acum înțelegi... That you have come this far tells me that you possess extraordinary magical ability. The N-am ce să potential traduc. power of which will unlock, should you prove yourself worthy. The location of each of 4 trials will, in time, appear on the map. Trials that will test you and give you access to invaluable knowledge. Trials that you must complete on your own. Do you recall the pensive memory you viewed in my vault in Gringotts?
Deci zice că el înțelege de ce profesorul numește asta camera hărții, că e o hartă așa. Și profesorul ne zice, sau Rackham ăsta, că vor fi 4 teste pe care trebuie să le completăm singuri. And of trials you'd created for one who could see traces of ancient magic. Precisely. Charles is another of the keepers, a designation we gave ourselves centuries ago, in light of the knowledge that we have been bound to keep hidden. Until perhaps now. So, the passage from your ruins to Gringotts, everything in the vault, the restricted section, finding this room, none of these was a trial. They were an important part of the journey, but they were not trials themselves. The fact that you have come this far, however, bodes well. The trials were designed to ensure that the power and knowledge we have kept secret for so long does not fall into the wrong hands. They will test your abilities, both innate and learned. But of equal importance, everything you witness as you complete the trials will inform what you choose to do with all that we share. You will need patience. The trials have much to teach you. It will take time. I'm afraid we don't have the luxury of time. Nu prea avem timp. We have waited this long, Deci Professor zice că Fig. sunt... Surely a few more. Respectfully, sir, while I do not know the secret you keep, I do know that our young friend here has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. And we encountered an Îi uncommonly explică că goblinii au magie. wielding such magic as we Întunecată. prepared to leave your vault at Gringotts. We may already be too late. This is grave news indeed. Young friend, do you trust Professor Fig? Încredere în profesorul Fig, da. Then, in the light of your considerable skill and all you have already accomplished, we shall begin. You will find the location of the first trial marked on the map below you. Whilst Professor Fig may assist you in locating the trials, they may be completed only by one with our ability. Deci, trials-urile, adică testele sunt lăsate de el. De profesorul ăsta, Rackham sau cum îl cheamă. I know that tower. Și zice că o să învățăm multe din ele. You may have seen it yourself. It looks familiar. Perhaps your young friend is more well-traveled than you might think. As your mentor, the least I can do is go ahead to make sure it is safe. Join me as soon as you can. I'll find you at the tower as soon as I can. Ne întâlnim la turn. Be careful. And do not tell anyone where you're going. Nu spune nimănui unde te duci. Deci, da, cele 4 teste sunt lăsate de Rackham de acolo ca să se asigure că cine are puterea pe care o avem și noi cu magia asta întunecată nu... Adică o folosește în scopuri bune. Că nu-și bate joc de ea și de-aia sunt atât de dificile testele. Acum trebuie să fac level 11. Hai să începem primul trial. Ranrock's loyalists. Around a dozen I can see, but could be more. Can't we apparate past them into the tower? We Nu could, putem intra în turn că sunt inamici. hear what's in the tower. More importantly, however, I'd like to know why they're here. They've set up camp just ahead. I suggest we investigate a little before doing Și că au o anything tabără. else. Let's go. Well, this isn't ideal. No, it isn't. This way. And I'd suggest we use the disillusionment charm here. No sense in announcing our arrival. Că ăsta e. Să ne facem invizibili. Nu știu exact ce e spellul ăla. E click stânga sau e un spell diferit? Și că dacă sunt invizibili și le dăm bucata, o să devină foarte slăbuți. Stay hidden. Or, I suppose we could Never mind. right into their Da, nu s-au de nimeni, gen. Cum n-au auzit ăștia, nu înțeleg. Afraid not quiet enough. Da. Let's go, boys. Let's have some fun. Iar aici? Oh! Levioso! Da, ne cam luăm cu coșarea. Da, suntem ok.
Erau cam mulți amici, era problema. Dar ne descurcăm. Trebuie să folosesc mai mult Q să mă protejez. Că am cumpărat niște puncte pentru el. Investigate the goblin's presence. Oh, găsesc și poțiuni de viață, asta e bine. Orders. Caută Directly from turnul Ranrock. și prin apropiere. Hai că mi-am legat vocea. Ce vei găsi nu știu ce cheie. And why here? De la Ranrock era mesajul. Deci în turnul ăla e o cheie specială. I will draw blood. Ok, brother. Protego, incendio. Chill spells glance off of it. Accio. Bun, bun. Kunifringa. Incendio. That was meant for me. Levioso. Incendio. Frumos, frumos. Frumos. Nici nu ne-au atins măcar. Deci eu zic că a fost o luptă de succes. E încuiat? Nu mai e încuiat. Cred că ne trebuie niște lumină, dar suntem ok. Very handy. No time now, but if you don't learn it soon enough, we can work on it back at the castle. Trebuie să mă înveți și pe mine spelul acela. Hai frumos la etaj. Bă, da, văd că am găsit armură și diferite chestii. Stai să vedem dacă sunt mai... Ah, ok. Trebuie deblocate în camera aia specială. Deci noi avem 16... Pijamalele astea? Ce naiba? La costum ca lumea? Pijamale. Am înțeles. Are sens. Noi nu avem nimic pe cap, nu știu de ce. Deci e timpul pentru o mică pălărie. Și cam aia este. Acum sunt un magician adevărat. Revelio. Zice Search the Tower. I imagine these brooms have been enchanted for centuries. Welcome to Sanbakar's Tower. Hello, Professor. Nu știu cu cine am vorbit. Did you say Sambakar's Tower? I did. Professor ăsta e. Bakar is a keeper you have yet to encounter. I'm glad to see that I was correct in presuming that we would meet again. Am ghicit bine că o să ne întâlnim din After our nou. last encounter, though I surmise, based on the commotion I heard, that you did not have an easy time getting to me. We did not, N-ai Professor. ajuns cu ușurință la We mine. encountered goblins outside the tower. Erau niște That goblini afară. goblins were aware of my vault is disquieting enough. But if they have also made a connection to this tower, then the threat may be greater than I thought. All the more reason for us to move forward. Downstairs, Trebuie să grăbim near the procesul. entry, a reservoir of ancient magic, like those you've seen before, has been unlocked. Commanded to access a doorway. I'm afraid I cannot say more. As Professor Fig cannot join you, he and I will, in time, see you back at the map chamber. Ne întâlnim la Remember what you see. camera hartă, nu știu cum să o traduc. We're going to need to understand how Ranrock's loyalists knew about a tower that once belonged to a keeper. For the moment, however, you've more important things to set your mind to. A reservoir of ancient magic, I believe? Yes, sir. Then I shall leave matters in your increasingly capable hands. That said, be careful. I will, sir. I'll see you back in the map chamber. Ne întâlnim la facultate acolo. O, că a căzut. A zis ăsta că A reservoir of ancient magic. e un rezervor cu magie antică, jos de tot la intrare, și că nu e ok faptul că goblinii au găsit locația asta. Și că e o problemă. Ce fac, mă, beau ceai? Deci, da. Astea erau doar niște teste pentru noi, dar goblinii au aflat ei ceva și au căsăpit pe aici. Bun, văd că ne arată în zona aceasta o intrare. Ia mă, ia. Ce ascuns tătăiță pentru noi, că a zis că doar noi să ne ducem singuri. Să nu vină profesorul cu noi. Și ăla ne ajuta. Ok. Și că am mai văzut zona. Bun, trebuie să activăm ceva ca să trecem acolo. No problem. That must have done something. Best have a look around. Bănuți. Boss fight. Cred că asta vrea să testeze profesorul. Never a welcome sight. At least I know what to expect this time. Da.
Easy. Opa. Bun. Incendio. Hai să-i dăm așa. Protego. Nu, nu, nu. Bine că n-am apăsat X. Îi dăm ăstuia. Bum. Incendio. Confringo. Easy. L-am demolat. Trebuie să ne păstrăm combo-urile alea. Acolo nu avem cum să ajungem. Ne tragem așa. Așa. Nu mă las să sar. Asta e slăbuță. Du-te acolo, în spatele portalului. Bă, dar ce mai e legat de... What did that Aia burst zic. of magic do? More statues. More statues. Nu ai problemă. Salutare! Am vrut să apăs... Protego. Wow! M-a tăiat ăla! Aba. Dar de ce am Accio pus pe primul? Trebuia să am altă putere. Incendio. De-aia nu mergea. Nu trebuie Accio, îmi trebuie să-l aducem încoace. A, sărim pe el, mă. Am înțeles, dar începe show-ul. Let's go, let's go. Lumos. Doamne, eu am Lumos spus. Expelliarmus. Oh! Stai, Incendio. Confringo. ăsta e blestemat. A, mă, că m-a apăsat X! Come on! Perfect. Confringo. Expelliarmus. Levioso. O, frate! M-au cocoșat ăștia. Expelliarmus. Incendio. Protego. Levioso. Confringo. Ne Incendio. descurcăm decent. Trebuie doar să reușesc să mă apăr. Expelliarmus. Și cam aia e tot. Dar că anumite atacuri nu le poți bloca. Cam ăla e minusul. Continuăm, desigur. Revelio. Confringo. Pardon. Mai e ceva acolo. Și vreau să văd ce e în chestul ăsta, că e ascuns. Trebuie să fie ceva bun. Ceva top. Ia. Mănuși. Ia, mă, să vedem niște mănuși tari. Puțin mai bune. Nu sunt rele. Era ușor de trecut, doar că ați prins puțin urechile până ei. Și chestul, care e mai ascuns, clasic. Bă, dar e de mers aici. Poțiune de viață, deci urmează ceva. A, se deschid astea. Opa. 5 poțiuni de viață. Mamă, ce urmează, bă? Cel mai mare boss fight din joc. Hai că trebuie să ne concentrăm ca lumea. Don't like the look of this. Incendio. Confringo. Unul e gata. Expelliarmus. E mișto că le dau cu arma în cap acum. Levioso. Bun. Incendio. Confringo. Incendio. Expelliarmus. Bum. Levioso. Incendio. Ah! Expelliarmus. Nebun! Uite, a căzut ăla. Aba. Levioso. Zbor puțin. Incendio. Confringo. Mamă, incendiul ăla dă foarte mult damage. Hai să te văd. Incendio. Cred că asta nu mai merge. Expelliarmus. O, ești nebun. Levioso. Ce-ai făcut, mă? Incendio. Confringo. Bă! Cum e, mă, posibil? Nu știu să barez atacul ăla.
Trebuie să dai dodge la... Mamă! Levioso, incendio, Incendio dau degeaba. expelliarmus, confringo. Ăsta trebuie să fiu aproape de el. Ok, iau pe asta. Confringo, expelliarmus, incendio. Dă-i cu toate. Tot ce ai. Phase 2 începe. Expelliarmus. Ok. Incendio. Expelliarmus. Opa. Confringo. Ai de capul meu. Incendio. Expelliarmus. Gata, mă, ho. Îi dăm de aproape Confringo. ca să-i dăm cu incendio. Incendio. Gata, ho. A fost chiar așa rău. Unlocked rewards available in the challenges, așa, ok. Mamă, ce mai, Zeus. Stai un pic să luăm niște mănuși slabe. Și vedem că trebuie să o aprind. Hai, vedem amintirile. Plânge. Asta e studenta aia de a intra direct în anul 5. Cred. Your ability to transfigure the world around you is remarkable. E remarcabil cum construiește așa ușor. What is it? My father isn't getting better. Tatăl meu nu se simte bine. I don't think he'll ever recover from the death of my brother. It is agonizing to see those we love suffer. The drought was years ago, but the pain of losing him is as deep for him now as if it had happened only yesterday. He doesn't need pretty pillars, he needs peace. Și care are nevoie de pace, tatăl ei, nu If stâlpi. I could help him, Professor. You do so much for your father already. It's not enough. I want to take away his pain. It is tempting, I know, to use this magic that you're mastering to transfigure more than the physical world. But human emotion is a potent force unto itself. Even the most well-meaning and competent witch cannot possibly know the consequences of irrevocably manipulating it. So I'm to watch as my father's pain destroys him. Ea vrea să folosească magia să-l vindece. It is not your pain to take. Pare supărată că n-a primit răspunsul la care se aștepta. De ce e statuia aia? Every year a student sees something sillier than I could ever imagine in their tea leaves. Oh, Miss Morganach, welcome back to Hogwarts, Professor. That's going to take some getting used to. A devenit profesoară. Awkward. I was so pleased to hear that you'd accepted the position of Defense Against the Dark Arts, Professor. Sit, Isadora. Tell us about your travels. I was actually hoping that you and the others might join me at my home this evening. There's much I'd like to share with you. That would Invita be la ea delightful. acasă. We shall let the others know. Very well. I shall see you then. Ok. Și probabil se mai întâmplă ceva după. Ne teleportăm clasic la facultate? Ia uite că ne așteaptă. Professor. What have we here? I'm a student at Hogwarts, sir, and this is Professor Fig. Professor Charles Rookwood at your service. Has someone completed the first trial? I have, Professor. Am completat primul test.
We saw you in the Pensive in Gringotts with Professor Rackham. Indeed. So, you found the portkey to access Professor Rackham's vault, and you deciphered the map within the locket you found floating above that Pensive. I did. I found something that I can't identify floating above the last Pensive. Ah, yes. You will find a similar artifact in each trial. You must take care to keep them safe. You will need them to complete the journey we have set forth for you. Once you have them all, we will tell you what to do with them. Știu să colectăm ceva. Are you able to tell me anything about the next trial? Before you proceed, I would like to speak with Charles regarding the urgent situation involving the goblins. The goblins? The student has seen traces of a powerful dark magic being wielded by goblin kind. They and their mentor, Professor Fig, not only encountered goblins lurking outside of Sanbakar's tower, they also encountered a powerful goblin in my vault at Gringotts. I'm afraid it would be wise to halt the trials until we know more. Deci noi trebuia să completăm testele și dura mult. You in this matter. Dar pentru că goblinii au magie întunecată, Now then, grăbim lucrurile. Professor, the name Rookwood. Do you think... that there's a connection to Victor? Perhaps, but we can't be sure of its significance, if any. For now, tell me what you saw in the Pensive. Before the witch from the last Pensive, Isadora, became a Hogwarts professor, she argued with Professor Rackham about using magic to remove pain. Hopefully the next Pensive provides more context. For now, we should learn what Ranrock knows. I will be honest, I've no idea where to start. Actually, I might know of someone. E o întreagă poveste I aici. saw at the Three Broomsticks speaking to a goblin once. They seemed friendly. Well, it's worth a try. See what you can find out. Of course, don't forget... My studies. Yes, sir. Nu uita să mai și treci pe la facultate. Ia mai ia ce se întâmplă. Deci, practic, vrăjitoarea pe care am văzut-o noi înainte să devină profesoară, s-a certat cu bărbița ăsta pentru că nu știe magie ca să anuleze durerea. Și ea până la urmă a devenit profesoară și cred că e ceva suspect cu ea, nu știu. Have you encountered swirling traces of magic in the world? Aside from those along our path. Că ai mai întâlnit magie neagră? What are they? Evidence of the Keeper's efforts to manipulate the power of ancient magic during our time. If I am correct, and I usually am, you should be able to use them to inform and enhance your own magic. Thank you, sir. I will look out for them. Asta ne zice că mai sunt rămășițe de magie de pe vremea lor, când trăiau ei sau nu știu. Și că dacă le găsim o să ne ajute să ne facem noi magia mai puternică. A venit toamna sau ce ne arată? Cred că da. Camera noastră de studiu. Nu e, mă, e dormitorul ăsta. Vorbim cu Sirona. Hello, Miss Ryan. I wanted to thank you again for your help with Rookwood mulțumesc că and ai Harvey ajutat. day of the troll attack. Sirona, please. And I was happy to help. Oh, those two are nothing but trouble. Glad you and your friend were here when they found you. I am too. You were speaking to a goblin here that Vorbeai cu day. un goblin în ziua. Lodgok. He's a friend. It seems as though you were on good terms with him. I've known him for years. We met when I was waiting tables here as a student, well before I bought the place. He was cordial enough, but we weren't friends then. His mistrust of wizard kind ran deep. But you're friends now. We Sunteți are. prieteni acum. Hadn't seen him in years when he came Nu l-am mai in văzut de ani. ago. But he recognized me instantly. M-a recunoscut Which is more instant. than I can say for some of my own classmates. Took them a second to realize I was actually a witch, not a wizard. Not all goblins are like Ranrock and his loyalists. Lodgok is as worried as the rest of us about what's been going on. In that case, I'd like to talk with him about Ranrock in particular. Where might I find him? I Să căutăm assume goblinul your ăla. interest is to do with the rumors I've heard about Ranrock working with our friend Rookwood. It is. If he's not here, you might find him doing business at the Hog's Head. He's a trusted metal trader. You should mention that we spoke. He can, understandably, be wary of witches and wizards, even ones as young as you. That said, if you're looking for information on Ranrock to help rein him in,
you'll find an ally in Lodgok. Thank Deci you, îl Sir găsim... If you find Lodgok. I don't know what you've Ok, done. ne-a zis unde să-l găsim. But please, Uite-l, mă, ia. Hello, Lodgok. Sirona said I might find Mi-a you zis here. Sirona că ești aici. Yes, she did she? Did she send you with news? No, actually, I wanted to speak with you. Vreau să vorbesc cu tine. It's about Ranrock. Now I remember. The 3 broomsticks. Day of the troll attack. You're the student he's after. Tu ești studentul pe care îl căuta I want Ranrock. to know what he and his loyalists are up to, so I can stay a step ahead. Let's say I did know. Why should I trust you? De ce să am încredere în tine? Sirona trusts me, and she thought Sirona are our încredere în interests mine. would be aligned. Well, if Sirona trusts you, very well. I may know of something that could help us both. A way to get Ranrock to confide his plans to me. I'm listening. Zice că știe el Years ceva. ago, a heinous witch stole a sacred goblin relic. Rumor has it that it now rests in her sarcophagus, in a tomb accessible only by wizard kind. Ranrock and I had a falling out a while back. The relic could well repair the chasm between us. Ok, o relicvă, ceva într-un sarcofag. Very well. I'll retrieve the relic if you promise to. We will have to trust each other. I, that you will not abscond with the relic, and you, that I'll share what I learn. Bun, vrea să-i aducem relicva aia și nu știu exact ce o să facem cu ea. Ci că e pusă undeva unde doar vrăjitorii intră. Does it? I'm ready. The witch's tomb. Am ajuns la vrăjitoare Dreadful aici. looking place, isn't it? Ci că ea a cumpărat o I wish you cască luck retrieving the helmet. și asta o luăm noi As a înapoi. wand carrier, you should have an advantage. Ok, sunt pregătit, let's go. Suntem înăuntru, doamnelor și domnilor. Și căutăm relicva. Luăm molia cu noi. Uite, a dispărut ușa? Ăsta e nebun? M-am dus greșit, cred. Aici era, lol. Da, acum ne descurcăm mai bine cu 3 de alea de speluri. Deși ăsta ar trebui scos cu totul. This can't be the witch's tomb. Nu cred că ăsta e sarcofagul. Lumos. Plimbăm moliile. Și trebuie să găsim mai multe, cred. A, sunt 2 aici și una e după ușă. Probabil în zona aceasta. Revelio. Ce să mai întâmplă, mă? Lumos. Cred că știu. De asta ne-a pus să învățăm spelul. Ok. Luăm ingrediente de pe aici. Lumos. Vino cu mine. Puzzle-uri de astea micuțe. S-a aliniat perfect. I have a feeling I'm not alone here. Am un sentiment că nu sunt singur aici. Ok. Adică sunt niște scheleți, ar trebui să-i doborâm lejer. Must be struck with fire. Ok, nu e problemă. Ce zici de asta? Stai o secundică. Incendio. Mă mișc prea greu. Oh! These inferi are horrible. Suntem bine? Suntem bine. Am upgradat abilitatea 4, care e mișto. Acum când dau cu foc, se duce bucata aia din foc în toți. Lumos. Și e ce trebuie. Depulso. Da. O, așa. Perfect. Lumos. Bă, ce puzzle-uri nebune. Ok. Și mai e unul. Băi, nu erau 2? Au venit frățiu. Uite-l, mă, pe ăsta, lol. Stai că ne descurcăm cu frățiorii acum. Bine, mă, dacă vreți voi, hai că vin acum. Incendio.
Mamă, îi distruge focul ăla. Stăm bine, stăm bine. What's that hanging there? Looks precarious. Down I go. Wow, down I go. Really? Cobor acolo? Depulso! Really? Accio! Am găsit în chestul ăsta ceva. Ia vezi. Ah, e level mai mare, dar e mai slab. What? E raritate mai mică. Ok, ok. Păi și mai e ceva aici? Mai e, bă. Decorative table. Am găsit o masă într-un cufăr. Da, are sens. Oh! Jos la pică. Bă, m-a cocoșat cu moliile alea. Lumos. Bă, fraților, stați bă că sunt cu molia. Ah, ho, bă! Incendio. Bă, dar n-aveți și voi un pic de stare. Hai, că am cocoșat pe toți. Incendio. Confringo. Incendio. Suntem bine? Mamă, mai sunt. Confringo. Ok. Expelliarmus. Levioso. Incendio. Ok. Confringo. Expelliarmus. Bă, dar ce schele sunt ăștia deși au damage doar cu foc? Așa ceva. Ok, ce împingem acum? Acolo. Sus, sus, sus. Și avem o molie odată aici. Care trebuie dusă unde e întrebarea? Atent. Iei molia de aici. O duci pe stâlp. După care împingi aici. Vai, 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 vii repede. Lumos. Iei molia și o pui în zona asta. Bă, ești nebun. Lumos. A doua molie. Și mai e una. Aha. Credeam că trebuie să o mut pe asta de a... Dar nu, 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 de pe învârtitoare. Lumos. Merge? Da, mă, da. Ia să vedem. The witch's final resting place. Gata, m-am găsit. Lodgok said the helmet was a dead Ashwinder. A murit cineva. compatriots must have made off with the helmet. Lodgok won't like this. Au Better show fugit this cu to casca. Lodgok. Da, am luat un inel. Revelio. Aha, aha, aha. Ce stanul luam? No, there's a mechanism to open this door. Ușa secretă. Gata, m-am ieșit. Lodgok. Au furat băieții casca. I found no helmet, only a dead Ashwinder. Damn! They got here first. We need to get it before Rookwood uses Trebuie să o luăm înainte lui Rookwood. ingratiate himself to Ranrock. I saw one of their campsites not far from here, but I fear you must go in alone. My fighting days are behind me. Ah, what? Deja știe el unde e tabăra lor care a furat casca. Good. Gata, frății, mă Think duc. those wretched thieves have their Acum hands mergem, ia on such a vezi. relic. Ia vezi-l tătis. Cum ne ducem pe mătură așa frumos. Nu mai avem noi viteză. De nicăieri venim. Fraților! Am ajuns, fraților! Ce incendiu, bă, tata, bă. Auziți, hai să batem și noi trollul ăsta mai întâi, sau? L-am făcut găină! Bine, hai că vă bat pe voi prima oară atunci. Salut!
Salut! Ești sigur? Bun. De ce nu pot să scot? A, mai sunteți pe acolo, zi-mă așa. Trebuie să văd de pulsul ăsta ce face. Aba. Mă fugi. Bun, ăla e gata. Îmi dă și el, a? O, bă! Bă, mă cam cucușează băieții. Vezi că goblinul ăla mă ajută. Are curent ăsta. Mamă, ce snipe mi-a dat. Oh my god, la limit. Ho, bă, disperietă. O, frate, nebun ăsta. Mamă, și nu mai am nici HP. Gata, mă, în sfârșit, cu 1 HP l-am cocoșat. Chiar a fost pe aproape. Mai dați, bă, și voi niște poțiuni de viață. Nu fiți șebalani. Văd niște ciuperecuțe pe acolo. Bun, deci ăștia au zis că ascund undeva. Avem un cestan. Am găsit casca. Nu, iar. E pentru Rockwood. O, frate. Ok. Mort. Aia a fost pentru Rookwood. Levioso. Stai că vă rezolv repede pe voi. Mai e altcineva? Nu cred că mai era nimeni. Altceva. Cu ăștia mult mai ușor. Bă, mi-am terminat treaba aici. Ăsta ne așteaptă aici pe întuneric. Mysterious and a bit unsettling. Aba. What to do? I retrieved the helmet from the Ashwinders. Am căscuța. Well done. This is sure to impress Ranrock. The helmet shines even more brightly than I imagined. The etchings, the contour of the profile, remarkable. Casca e strălucitoare, zice, nici nu știu că n-am văzut-o. Stunning, Lodgok. Ok. Toate bune și frumoase. Best to keep our arrangement quiet for now. Many will not believe that our aims might A început o oră de... Zici că e ora lui Mr. Beast asta. E Beast Class. Though be advised, none of these creatures should be taken lightly. Cred că o să putem călări monștri, păsări. If one does not know how to handle them properly. Now, it seems many of you are out of practice. Let's take some time to review the basics of how to care for a beast, shall we? Miss Sweeting, would you please assist our new student with the lesson today? Yes, Professor Howen. Hello, I'm Poppy Sweeting. Don't worry about Professor Howen's speech. She over-exaggerates sometimes. Exagerează profesoara uneori. In class are perfectly safe. Oh! Miss Sweeting, pay attention, please. Fii atentă. The tongue of a puffskein can be a slippery devil. Îi alunecă limba. Here. You can practice on Ce mai un cap de... Keep an eye out for his tongue. Ce bestie e asta? You can use my brush. Puffskein. Just be gentle. Oh, and think pleasant thoughts. Ok. It enriches his experience. Drag... A, e spell ăsta. Mă, ce? Credeam că dăm noi. That's lovely. I'm sure he feels much better. Da. He might be hungry. E foame. Giving him some beast feed. Some beast feed? Sure.
Ce zici că e dop de sticlă de vin? Tastes like to Gerald. Pudding, I like to think. I Vă think we place can safely say that Gerald likes you. Dragoșenia? That's good news. He seems Îi very place de nice. tine? He is. Kindness is one of his best qualities, right after ambition and cleanliness. Cam plictisită, profesoara. Good work, everyone. Now, let's make our way to the pens and select another beast. Alegem o altă And bestie. please, do be careful as you feed and groom them. Îl alegem pe Mr. Sweeting, Beast. why don't you show our new student to the Neasels in the farthest pen? This way. The Neasels are over here. The Neasels. Porci tigri. Ce băia? Wow! Couple of Neasel whiskers ought to get me a few canuts at least. Enough to buy something from Honeydukes. A? Pisică tigru. What in Merlin's name are you doing? Tuss peculiar Poppy. Worried about a worthless little rodent. Her name is Persephone. Persephone. Her name is Persephone. That's really not funny. Nu e amuzant. Ce amuzant e cum suntem noi îmbrăcați. Avem pijamale, pălărie, ochelari. Persephone. E bun de parolă. Pisică, porc, tigru. Those two don't belong anywhere near this class. Poachers in training. Persephone was. Vrea să facem iar clasicul combo. Thank you for your help. Let's carry on. Mâncare. Feed and brush the Neasels, just as you did with Gerald. Bă, așa de la distanță e prea ușor. Mi-aș lua și un animal de companie dacă ar fi așa. N-am avut niciodată animal de companie. Hai la mâncărică. Neasels really took to you. They know a good egg when they see one. Cred că notează ce fac eu sau nu știu. Că zicea profesoara să notăm. Time has come to an end. Please close the pens and see yourselves out. Now, where is our new student? Ah, there you are. I would like a moment, please. There you are. Hello, Professor. You wanted to speak with me? I did. How did you find your first beast? Cum ți-a plăcut prima lecție? Tare rău de tot. Wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. Good. You seem to understand that when beasts are properly controlled, they can play a vital Cum era să zică la profesoră că a fost o porcărie totală Some ora? provide us with magically imbued materials, if cared for correctly, which does not include torturing them for whiskers. Să nu torturăm animalele. By the way. Probably best to let me handle it next time. Yes, Professor. They're nearly as bad as the Savagers in Rookwood's poacher pack. Sadly, we're the ones who suffer. Surely the poachers can be brought to justice by someone. The minute... An optimistic idea. Now, why don't we focus on more immediate... Professor Weasley has asked that I prepare some assignments designed Deci fiecare to help you profesor catch ne up dă to niște the other fifth teme years. pentru acasă, cum ar Be veni. on the lookout for my owl. Meanwhile, I also encourage you to study as many beasts as you can. Să on your studiem own bestii în time. timpul liber. Fiecare profesor ne dă câte o misiune. Da, iubita. Do you need something, Poppy? Thank you again for saying something to those brutes so that I didn't have to. You Wow. are burglary at noon in the desert. I certainly hope that's a good thing. It's something my gran and I say. It means that something or someone is a welcome surprise. Ea e fericită că i-am speriat pe aia, That's what we decided it care meant. chinuiau I animalul. couldn't stand there and watch them harm the poor thing. We're of a similar mind. Actually, in light of that, there's someone I'd like you to meet. Vreau să întâlnești pe cineva în pădure. Un orangutan, ce? You've intrigued me. Very well. Lead the way. I'd hoped I would. Vrei să fii iubita mea? Dacă tot ne plac pisicile astea porci. I wouldn't take Uite just ce any- cap are pisica aia, zici că In iese de fact, undeva you capul ăla. first. Really? Well, thank you. Deci fiți atenți, dacă apăs tab, vedeți că aici e un griffin sau ceva, e un animal. Deci mai încolo cred că putem călări, nu știu. Like,
Vine ceva. Bă! Exact ce vă arătam. Are un cal de la spate. Și un guguștuc. Bă, e magnific, e cal cu cap de guguștuc. Ai grijă. Hippogriffs. Salut, numele meu este Țăcălie. Și îmi place că ești un cal cu cap de pasăre. Hai că știe animalul ăsta ce facem noi. Wow, chiar știe. Cred că se întreabă animalul, de ce arată caracterul ăsta așa? Omul ăsta, de ce e în pijamale? Știi, e un pic ciudățel la joc. Gen, caracterul nostru, zici că e o legendă vie. Orice facem perfect din prima. Zice că n-a mai văzut pe nimeni să aprecieze animalul așa cum ne apreciază pe noi. Mereu ce facem noi e legendary, e moment epic, e talent înnăscut. E un pic prea repetitiv pe partea asta, știi? Adică nu știu ce ar putea face în schimb. So, what did you think of Highwing? A fost minunat. I thought she was brilliant. Can't believe you introduced me to her. De ce sunt în pijamale? Are you the reason students have been seeing hippogriffs flying above the Forbidden Forest? Oh my god. Perhaps. Did you know that once you earn a hippogriff's trust, they'll always be there for you? Cred că poți să-i călărești. How exactly did you and Highwing cross paths? Cum te-ai întâlnit cu pasărea asta? But I rescued her from poachers a few years back. Am salvat-o acum câțiva ani. Safety and well, she was fine until recently. You may have noticed that poachers are something of a problem in the area, so I worry they could get her again. And I might not be there next time. Professor Howin mentioned the poachers as well. She seemed to imply that we couldn't rely on the ministry to help. I don't often agree with Professor Howin, but on that, I fear she's right. The poachers' influence is growing. I see them every day in the village, lingering, talking to people. Nu știu ce sunt aia poachers. I'm just not sure what. That does seem strange. Sounds as if they're planning something. Exactly. I think I'm going to look into it. Find out what's going on. Okay. I think that's a fine idea. Information is power. And the more You seem undeterred. Will you let me know what you find out? Anunță-mă când afli ceva. I will. Gata, asta e iubita noastră. Maricica te cheamă pe tine și noua mea iubită. Bun. Hai să ne urcăm pe motora magică. Ca să ne lăudăm în fața la Maricica. And off we go. S-a mai produs puțin gaming și am făcut level 14. Cât să continuăm. I was hoping to see you again, my young friend. Gladwin Moon, Hogwarts caretaker. Caretaker, nu știu ce, îngrijitor. First, please allow me to apologize if I seemed a bit unsteady when we last met. I'm afraid Nu mai știu pe ăsta. rather disconcerting encounter. Although I hear your visit to Hogsmeade was even more eventful than mine. I suppose you could call it eventful. I certainly wasn't expecting a troll attack. Oh, of course not. And from what I understand, the village was lucky you were there. E vorba de Hogsmeade cu trollul ăla, cred. Is the reason I was hoping to bump into you. Te căutam, zice. Do you see that curious statue over there? Watch what happens when that light changes from day to night. Face zi și noapte sau ce vrea să ne arate? Zice că noaptea îngheață. Now, if you wouldn't mind humoring me for a moment, see if you can remove the moon from the statue. Dacă pot să scot luna. Odd little contraptions, aren't they? It seems the statue vanishes once the moon is removed. Dispare statuia. Incidentally, can only be done at night. Why don't you hold on to that one for now, and I'll explain more as we walk. Nu știu ce vrea asta, sincer. Since that fateful day in the village,
Those curious statues have begun appearing about the castle. A fair number have been strewn around Hogsmeade. Someone, it seems, is trying to torment me. Fură cineva statuile? That day in Hogsmeade, I turned a corner and came face to face with a boggart, or shapeshifter, if you will. Shapeshifter. Which takes the form of whatever scares you most. Mogus moment. This one took the form of a demiguise. A demiguise? Yes. Terrifying creature that can see the future. Wholly unnerving. I encountered one when I was a lad in Korea. Terrible experience. Those statues are demiguises. The moons, I assume, are an uninspired play on my name. Some jackanapes used a boggart to learn my greatest fear and use it against me. I have my suspicion as to the scoundrel or scoundrels responsible. It is my hope that they will slip up and reveal themselves as the statues disappear. Deci fură cineva statuile noaptea. Your help in removing the statues. Why me? Să nu înțeleg exact ce vrea. A couple of reasons, frankly. Să scoatem noi statuile. First, your daring do against those trolls in Hogsmeade has gained you a reputation for fearlessness. Zice că ești neînfricat. Second, as macabre and hideous as a demiguise is, most would find my fear of them unwarranted. You, however, have seen how they affect me. I'm at my wit's end, young friend. I simply can't bring myself to go near them. In fact, I know of two statues right here in the faculty tower. Perhaps you could start simply by removing them, so I can go about my evening. Ok, a vorbit omulețul ăsta. M-a cocoșat, îmi pare rău, boys, să dau skip. M-a spart, vorbește prea mult. Deci vrea să adunăm statuile și statuia recunoaște dacă ți-e frică de ea și... El nu poate pentru că e frică de statui sau nu știu de ce e frică și nu poate să ia statuile să le luăm noi. Ok. Și văd că ne-a învățat un spell nou sau... Ce mai mă și asta să vedem. Ăsta era? Lumos. Gata, mă, în sfârșit. Complicat, rău, trebuie să dai câte puțin până se aprind niște luminițe. Well done! You're in! Remember, use a disillusionment charm so no one claps eyes on you. This is a restricted area of the castle. E o zonă restricționată, ok. Ne ducem mai sus. Luăm niște bănuți. Deci nu suntem chiar invizibili. Dacă ne ochește cineva, își dă seama. Mai sus, mai sus. This must be the prefect's bathroom. Wow, din nou. Deci fiți atenția. Aici e chestia. Și foarte ușor. Până când se aprinde luminița aia roșie. E un pic bătaie de cap. Cum nu-și dea seama ăla că eu deschid ușa lângă el? Toaleta lor? Bun. Discută ăștia la toaletă, au comună toaleta. Dar nu am înțeles de ce luăm noi ăstea. Bine, noi le luăm pentru că el ne-a învățat spelul de a deschide uși. Sunt profesori aici. Îți dai seama ce tari suntem dacă păcălim profesori? Sau nu știu ce sunt ăștia, văd că sunt adulți. Ai să... Wow, aia a fost aproape. Nu, chiar sunt studenți, doamne, sunt profesori aia. Cineva a declit ceva acolo. Oh my god. Nu știu cum am reușit să trec pe lângă. Mai jos de atât? Oh, snap. Level 2 să deschidem. Aici nu mai e nimeni. Cred că suntem ok.
Gata, frățic? Hello, Mr. Moon. I have the moons you asked me to collect. Domnule Lună. Yes, you're as fearless as I'd hoped. An excellent start. If we can collect more, it may shed some light on who's behind all this. Dacă le colectează pe toate, află cine le fură sau nu știu. Peeves, he drove the previous caretaker, rancorous carp, to an early retirement with his intolerable buffoonery. But that does not explain the boggart in Hogsmeade, does it? No. I am determined with your help to discover the identity of Voice acting-ul e bun. Sure. Da, hai că te ajut, pam. Șfa, nu prea am înțeles misiunea asta, dar ok. Oh, I knew you were the one to ask for help. Keep at it so we can solve this mystery. The Caretaker's Lunar. Hai să ne teleportăm la noi. Deke is so happy to see you. Deke noticed this bag in the room the other day. You must need it to help with your schoolwork. Deke has seen one of these before. Deke calls it a knapsack. Ce mă asta? Perfect for gathering and transporting beasts. Inventar mai mare sau ce? Pleasant little breeze. I have been thinking about something Professor Howard said in Beasts class, that I should study as many beasts as I can on my own time. She also mentioned that poachers have been active in the area. So, perhaps the beasts will be safer with us than out on their own. Precisely what Deke was thinking. You see, the room knew exactly what you needed, and luckily, Deke can show you how to best use the knapsack and where. E pentru bestii? Sacul ăsta sau ce-o fi? I should come back to this. Our first stop will be beyond the castle grounds. We can leave now. Trebuie level 15 pentru aia. When you're ready to go. Data viitoare, presupun. Vreau să vedem niște gear. Că le avem în inventar. La outfit i-a ne dat ceva bun. 27, de asta e damage with ancient magic throw. Da, e mai bun ăsta. Ok. Și la ochelares avem aceiași ochelari. Văd că vrea să-i păstrăm pe ăștia, nu știu. Increase damage from ancient magic. Bun. În rest suntem cam ok. Aha. În mare parte. Bun. Păi, noi să ne oprim aici cu joaca. Dacă vouă v-a plăcut, mamă ce-am pe mine, apăsați pe butonul de like și mai facem episod și mâine. Dacă nu, nu. Vă mulțumesc să ne acordată. Ne vom vedea data viitoare. Pa!